De parfum. Hai să fie o cochetă. Ia uite. Dă-o deoparte, nu o va avea. Nu da, nu. Ce-a luat fabrica? Hai, pune mâna și pe bani. Pune mâna bunii și pe bani. Nu. Bun! Bravo. Deci parfumul are banii de O să fiu eu gagică de gagică. Deci nu interesează banii. Lasă banii eu toată. Nu o să fii materialist, e bun. Dar ești tu, nici nu s-a uitat la el. Prea mare. Nici nu interesează că e. Ia, o să aplaude și ea. Și acum, auzi? Și acum tu tortul și dacă... Nu? Și cântăm la mulți ani, nu? Așa o las aici. O las scaunul ăla. Ce faină a fost, dar nu mă nici bani. Nimica, dar erau în fața lui. Ia, tot s-o dus, tu mai la ea în spate. Bravo, fetița lui tata. Bravo, fetița lui nanu. Ia uite, dar ce se bucura ea că n-am văzut taba. Bă, dar o intenție a ei a fost prima dată să iei toată taba. Dar Deci e taba bun. au vrut, dar ai văzut cum au făcut? Fii atent, nu știau. Uite-le că taba în fața ei. Hai, las, că a filmat. Fii atent, că taba în fața ei și ea A luat... Prima dată a vrut să iei taba. parfumul, rujul și... Dar și parfumul foarte ca și ruj. Da, primul parfum. La parfumul ce înseamnă? Nu, nici nu s-a uitat la ei. Și dă înapoi, uite-le că dacă o femeie ți dă înapoi. Nu interesează bani. Parfum, ruj Și farfec, și farfec, da. Farfec. Dar prima dată parfum, deci asta. Nana ascund. Stai fata acolo că vine tortul acum. Hai, ia un braț, ia un braț, ia braț. Dar e legat, e legat, e legat. Ai legată? Da, da, e legat. Bă, ce mă? Mergi cu avionul? Da, da, acum plecăm. Hai, vino la nana, hai. O, ce bucuroasă. Ia-te. Hai, la nana, hai. Mulți ani trăiască. Bravo, fetița, aplaude și tu, bravo, Bravo! Dă pupălul, nana. Dă pupălul, nana. Așteaptă lui tată că i-a luat parfum. Să-i banii să dea lui tată în buzunar. Am învățat tată. 2 săptămâni m-am chinuit cu tine, știu ce faci. Ai ascultat un pic mai rău. O să mai faci, frate, un ban cu ea, vede. Și ce înseamnă dacă la parfum? Da, tu-i la O să fii cochetă, nu? Da, da. Am luat parfumul.